înseamnă portă? Nu. Hai așa mă prind. Și aia știu, dar e frumoasă cum am să dau un colo, dar nu-i urâtă, dar... O iubesc și o aștept acasă. Și o iubesc, mă gândesc mereu. Ați întrebat-o de ce s-a purtat așa? Eu întotdeauna stau cu gândul la ea. Unde a fost ea? N-ați avut de unde să De la șiță. Ce să mai discutăm? Sincer, partea bună a lucrurilor. Nu știu, vedeți, în America